Bună ziulica, dragii mei, vă îmbrățișez cu inima. Astăzi vă vorbesc despre ce să facem, să ieșim din zona de confort și să acționăm sau să stăm acolo până când totul se aliniază, totul este aranjat conform planului și nu avem parte de surprize. Așa credem noi, că nu avem parte de surprize. Cu ani în urmă, când eram mult mai tânără și eu eram asemenea majorității oamenilor, adică nu prea acționam, trebuia să fac un plan, trebuia să știu că aia e aranjată, aia e aranjată, aia se întâmplă, aia nu se întâmplă. Căutam să mă asigur că am cât mai puține surprize, că am cât mai mult control și tot ce era așa venit, hai, acum, dacă este, mă cam scotea din zona mea de confort, îmi crea disconfort și, în general, respingeam lucrul ăsta. De ce îl respingeam? Pentru că mă înfricoșa că nu știam ce o să fie, nu știam cum să reacționez, nu știam dacă pot să duc, nu știam dacă o să-mi placă, nu știam nimic, deci totul era vorba despre mine, despre fricile mele și asta mă făcea să merg în inacțiune. De foarte multe ori mi-a părut rău și m-am întrebat oare dacă aș fi făcut lucrul ăla, ce s-ar fi întâmplat, oare dacă aș fi acceptat persoana aia, cred că aș fi fost eu acum așa, și tot felul de chestii, oare dacă aș fi acceptat primul meu serviciu pe care l-am primit, ce aș fi fost azi. Și toate astea le aveam, eu le respingeam pentru că ele veneau către mine și tot eu mă întristam pentru că nu eram capabilă să le accept. Acum, astăzi, sunt total diferită. Nu spun că nu mai simt același disconfort când vine ceva nou sau când mi se oferă ceva nou sau că e relație, că e loc de muncă, că este ceva să fac în casă, indiferent ce, tot ce vine către mine, nou și într-un mod rapid, în care nu prea am timp să mă acomodez emoțional și energetic cu lucrurile alea și să le proceseze mintea mea, toate astea îmi creează în continuare disconfort și am tendința încă să resping, dar am învățat că este mult mai bine să-mi asum între anumite limite de siguranță, o marjă de siguranță, cum se zice, să-mi asum anumite riscuri și să merg să fac acea experiență. Chiar dacă este vorba despre orice, că este loc de muncă, că este prietenie, că e relație, că este de făcut ceva în casă. Pentru că doar așa pot crește, doar așa pot face, doar așa pot acționa la ceea ce îmi trimite viața către mine. Poate că unii ar spune că este o programare pe care o fac, dar nu este o programare. Eu cred că este o deprogramare care mi se face și să accept tot ce vine către mine dacă este ceea ce mi-am dorit și am chemat, ca să experimentez fără să mai impun atâtea limite, fără să mai controlez atât de mult, fără să mai am disperarea că nu știu ce o să fac și cum o să mă descurc. Nu știu cum este pentru voi, dar am observat că foarte multă lume preferă să nu acționeze, preferă să spună nu acum, lasă să vină timpul potrivit. Care e timpul potrivit? Că la nu există decât timpul prezent. Care aud spunând lasă că mai târziu, lasă să se întâmple aia și apoi văd eu ce fac, lasă să mai
nu știu ce să mai fac eu și apoi când sunt eu în siguranță o să fac lucruri. Și observ în jurul meu că oamenii au ajuns la inacțiune, oamenii au ajuns să nu mai acționeze, să nu mai facă lucruri, să intre într-o letargie, amânând și amânând și amânând până când lenea sau comoditatea se instalează. Și de ce? Pentru că la început a fost doar frica. Frica de eșec, frica că nu merge, frica că trebuie să faci, frica că îți pierzi libertatea, frica că rămâi fără bani. Orice frică a fost la început. Și din frica asta ajungi încet, încet, exersând-o ani și ani la rând, prin diferite mijloace și cu diferite ocazii, ajungi să fii în zona ta de confort, care este o zonă moartă. Este ca o baltă în care stai bine mersi și nimic nu se întâmplă pentru că apă nu curge acolo. Acolo totul băltește și atât. Și încet, încet, probabil că și balta se va umple de braște, de mâl și de toate cele, pentru că viața curge și noi trebuie să curgem cu viața. Dacă nu mai curgem odată cu viața, atunci am devenit niște oameni morți interior, cu toate că mergem pe stradă, dar noi la interior suntem morți. Nu mai știm să trăim și să fim vii. Cam așa am vrut să vă zic astăzi, să vă gândiți la cât de bine este să fii în zona de confort sau să fii viu. Vă îmbrățișez cu inima și vă doresc tot binele pe care puteți să-l duceți.